Mare. Fără frână. Că dau doi wheelie și nu mai apucat să pun picioarele jos. Și căzui pe spate rău și mă tăiai rău la mână. Fac după când mă mai dau. Facem aici bike vlog. Merge? Da. Hai bă că le sar și eu, aia e strict, bai cu strict. Mare. Fără frână. Hai să urcăm, să dăm și noi. Da, nu mă mai țin frânele. Frate, sticla! Hai bă, să dăm! Hai! Că vreau să dau cu whip. Dai cu whip? Hai că te prind pe filmat. Stai bă, hai să dăm toți! Hai să dau! Cum ar fi să-i fi prins garda? Ah. Scuze! Bă, cât te dusești! Hai! Lanțul meu! Cred că... Hai! Du-te, boss! Să nu fii rapid, te rog eu!
Gol! Dau 2 wheelie și nu mai apucat să pun picioarele jos. Și căzui pe spate rău și mă tăiai rău la mână. Fac după când mă mai dau.